6 fără un sfert. Perfect, simplu ca măta de la țară. Știi ce-i la 6 fix? Da, examenul oral de mărire de salar. Ia clar, Indian Folk Girls Amber, sugător de băți. Și, de data asta, Marele Mo o să ia mărirea. Da, ca data trecută la examenul scris, când ți-o picat să-l descrii pe Avram Iancu. Ce mă, tu n-azi știi la corectat. Eu am scris o singură literă și l-am descris mai bine decât alții în 11 pagini. La nedreptate. Da, norocul tău că acum ai oral. Că ai luat meditații cu măta. Râzi tu râzi, copil balegă. Dar azi o să te întrec de tot shit. Numai dacă e concurs de mult s***la. Altfel, trebuie să ai minim 3 doctorate pentru cea mai mică șansă. Pe tine te-ai exmatriculat și din creșă. Focă, tu nu uita ce-o zis Tamango, Focă. Eu am școala vieții, nu uita, și aia e mare. Mulțumesc, sunteți un examinator grozav. La revedere. No, cum a fost? Foarte greu, n-ai nici o șansă. Poate numai dacă intri și ameninți că-ți tragi un glonț în p***dă și te omori dacă nu-ți dă nota de trecere. Altfel ești pe p***, sincer. Minciun! Unde p***la mea îs, că nu mă văd? Ești aici lângă mine, Focă, m-ești drogat. Ne uităm pe tabela de rezultate, tu nu vezi. Da, uite, am apărut! Locul 5 cu nota 6. Am scăpat. Îmi păstrez salariul de acum. Yes. Uite-te, fraiere! Dar cine e locul 1, numai 1? Să fie el, oare poate chiar nebunul? Cum p***a mătii de oligofren ai luat 10 la cel mai greu examen oral din lume? E o defecțiune să vină cineva. Simplu ca bună miază, Focă. Am intrat, am salutat. Alo, am tras bilețelul magic. Din Oceanul Pacific a ieșit un pește mic și pe coada lui scria: pe o bară se căca o cioară, cra, fix în 1100 lei. Ia te rog pe cine vrei, din grămada cu purcei al lui Moș Andrei. Dacă n-ai pe cine, ia-mă chiar pe Antante. Dize mane compane, Antante. Bun. Ăsta, șming. Când mi-a venit rândul, m-am dus în față. Mi-a zis: citește, te rog, subiectul de pe bilet. Și l-am citit cât de frumos am putut. Extorsiunea degajamentului acvatic în condiții optime. Bravo, până aici ai nota 10. Vă mulțumesc, aș vrea să mă opresc aici.